Ăsta, unul la mână, n-aveam spațiu, cea mai mare problemă. Doi la mână, după ce am avut spațiu, au fost cutiile să le găsesc, au fost făcute la comandă. Destul de greu pe mărimea asta, dar astăzi suntem aici și facem clip, așa că v-aș ruga să apăsați pe butonul de like acolo în forță și hai să vedem cine se ascunde cel mai bine sau cine are cel mai mult ghinion, ca să zic așa. Pentru că regula e simplă. De exemplu, să zicem, dau eu de roată, băieții cei doi se ascund unde vor ei în cutiile astea, iar eu ce-mi pică mie aici, va trebui să vă găsesc cu asta să lovesc cutiile. Trebuie să stric cutiile până găsesc pe unul din voi. Atunci când găsesc pe cineva, atunci se termină runda. Okay. Cel care va fi găsit va veni și dă de roată. Îți ia locul. Exact. Îți ia locul. Exact. L-a căutat. Asta zic. Și de fiecare dată, la rundă, se înlocuiesc cutiile, se aduc cutii noi, avem afară deja cutii. Deci fiecare rundă va arăta la fel. Da, exact. Nu va rămâne cu cutiile lovite. Îmi pun asta la ochi aici în hală sau vreți să ies afară din hală? Ca să fiți... Deci, cred că cel mai bine afară, ca să nu ne auzi dacă ne ascundem. Ok, bun, dau de roată, prima dată să vedem cu ce vă fugăresc. Sau vreți întâi să vă ascundeți și după dau eu de roată? Vreți să știm și noi. Și mai e un lucru, când stați ascunși, depinde ce îmi pică mie aici, că sunt lucruri destul de nașpa unele, nu știu dacă o să rezistați în cutie. Dacă ieșiți afară, puteți să renunțați, asta vreau să zic, o să ieși singur din cutie. I-am dat în porți, i-am dat. Hai să vedem cu ce vin după băieți. Foaile era să vină drujbaieții. Era drujbaieții. Prima era aici. Cu bazuca, frate. Bazuca, da. Asta este bazuca cu care o să-i caut pe băieți, cutiile care sunt afară. Hai să mergem aici într-o parte. Aici o să stăm de fiecare dată. Acolo este ușa, dacă dai tu puțin un cadru. Jucăm pe bune, nu trișăm. Abia aștept să intru după băieți. Hai băi, vă ascundeți? Sunteți pregătiți? Bate, tată, sper să te găsească primul. Nu, că strig unde, rândul 2, căsuța 4. Cred că încep direct în colț aici, fie. Asta o să fie. Mă descurc. Gata, am plecat. Hai să aude un pic cam... Hai să dau asta jos. Hai să vedem. Fapt, o să mă pun jos, dar știți de ce? Că dacă stau în picioare, mă mai mișc, mă mai una alta și fac gălăgii. Și nu vreau să fac gălăgii. Unde sunteți, mă, frații mei? Mă, nu zice niciunul nimic. Vedeți că am încărcat bazuca asta periculoasă. Nu zice nimeni nimic, da? Cum ar fi, de exemplu, în cutia asta de aici? Ia să vedem. 3, 2, 1. Nu vrei să ieși, nu? E aproape de mine. E aproape, dar nu. Apare, nu cred că e nimeni aici. Hai să vedem. Mergem și mai încoa. Bă, destul de multe și cam greu. Sunt cam greu. Îmi miroase ceva aici. Aici ți se pare ție că aici asta e, a? Da. Hai că dau aici totuși, nu știu de ce. Ceva îmi zice aici. 3, 2, 1. Exact. Cineva e aici, ce mai încărcăm o dată. Ești prost la găsit palin. Ești, mă? Eu zic că ești problemă. Să fac. Hai, da, bă! Găsit palin? Ia uite, băiatul meu aici. Bă, ești prost la găsit palin așa repede. Ieși afară de aici, vezi că am început runda în forță. N-am dat multe rateuri, am vrut să dau în asta, dar nu știu, m-am schimbat așa, aiurea. Vezi că e tare rău, frate, și ar fi păcat să-l facem făcătură, pentru că tocmai asta e farmecul. Să te ascunzi pe aici și celălalt să te Dar nu mă ajută să dai fix în asta. Afară de aici. Nu mai poate de cap. Da, da pe undeva pe aici, pe lângă mine. În asta de aici. În asta? În asta, cred, parcă în asta. Ai spart de timp. Bă, mi-a spart urechea, bă! Stătea și cu urechea acolo. Da, de Cine fapt. are cel mai mult X-uri înseamnă că are... Că a fost găsit de cele mai multe ori. Asta Exact, și e. o luăm descărcător după aia. Băi. Bă, nu drugi, bă, ești prost. De Doamne, drujba aia. Sorry. Ăla care miroase urât tare de tot. Dacă a dat 2-3 pufuri într-o cutie din aia, n-ai cum să stai. Ieși imediat. Dau, 3. Miroase urât rău de tot, dar chiar o să trec așa prin la mai multe din alea și nu contează unde. Dau de două
două pufuri, două pufuri, două pufuri. Trebuie să-i nimeresc. La un moment dat trebuie să împărțim. Oricum, ce am la un puf din ăsta, știi cum iese din Păi gutile eu mă alea? urmă cu două pufuri, știi cum iese? Mai rău ce o să fie în hal. Dați așa. Trebuie să mă prind blițul, că nu se vede dacă n-ai bliț. Gata. Da-le un detus, bă. Aici. Ai acum un app EMAG și primești 50 de lei la prima ta comandă. Te așteptai să răspunde cineva acum, tu. Niște pacoraban de ăsta să vă dau... Ce-ți miroase ție aici ceva, a? Păi ia uite. Parfumul. Ce, că e parfumul acolo? Strici tu mirosul repede aici. Ce în spate încolo. E bine. La omoră, bă, da. Foada, deja începe să se extindă până toată hala. I-am fost mărtică în picioare. Vedeți că eu îmi cap în cutia asta în picioare. Stau lejer. Cred că a dat jumătate de hală. A dat Alina jumătate de hală cu spray de la n-a nimerit pe nimeni. Deci nu, am gazat tot. Hai, nu mai, e o grămadă, să știi. Dar băieții, dacă stau cu miros acolo... Da, mi se pare incredibil. Deci, câțiva... Deci am venit. Foaie, lor, și-mi dau cu ăsta. Deci eu am zis că mai avem. Hai, ce domnul? Ai ieșit, mă? Am stat 30 secunde. Nu știu, la unde ne-am dat două, la cred unde că- unul. 30 secunde maxim am stat, deci nebun și n-am mai Am stat așa, la un moment dat, deci am stat așa la început când a ridicat cutia, am băgat direct ăsta aici așa. Și-a luat aerul mare. N-am mai durat mult și a intrat pe haine, până ăsta aici, miroase de mult. Eu n-am foaie, dar ce put. Bine, primul am ieșit eu. Așa că X-ul se pune la mine. Da, mă, Eu de-aia am ieșit, că te-am auzit pe tine că ai ieșit. Da. Tu ai ieșit, dar oricum v-am nimerit pe amândoi. Ideea este în felul următor, nu cred că trebuie să schimbăm cutiile pentru că nu sunt stricate. Da, mă. Putem să le punem pe poziții înapoi, că nu s-a Bine, întâmplat sunt nimic la stricate cutii. de miros, dar în rest Da, nu sunt eu zic că se duce așa. degenerate. Le-am promis la băieți cu gaz ies tot ce prind. Mi-am pus X-ul aici, da, se vede, da? Până acum Danul stă cel mai bine, n-a fost găsit niciodată primul, da? Abia respiră. Abia Cu respiră. riscul de a mi se face rău. Abia respiră. A plecat, da? Hai să vedem. Am dat încetișor. Hulk. O să vedeți ce înseamnă asta, băieți. Vă aștept să vă ascundeți, eu mă duc afară ca să vadă și ei ce înseamnă Hulk. Asta înseamnă Hulk, așa că abia aștept să iau la pumpă, băieți. Bag drept în prima cutie, sigur o să sară de ea, fii atent. Am rupt cutia. Nu mă mai bag aici că am rupt-o. Am rupt alea cu cutia și se pare că umbla cineva acolo. Nu-mi place. Mi se pare ireal cum am găsit-o exact pe aia în care am dat-o. Exact pe aia în care am dat am găsit-o, bă, fraților. Ajută să mă bag aici. Du-te la în partea aia în lateral să ții de ea. Gata. Gata. Sunteți pregătiți, băieții mei, aici în spate? Da? Ce ziceți fiecare așa, că nu e ca și cum o să-ți răspundă vreunul dintr-o cutie. Eu știu, poate fi un prost ca Danu care zice, da, eu. Vezi că mi-ești prost. L-am atacat acum și el trebuie să dea răspuns, că nu poate să tacă când îi spun din astea. Asta e ideea, ai înțeles? De exemplu, și ca de exemplu. Nimeni aici, ai văzut cum intră, da?
E belea, băieți? Hulk. Eu zic că e problemă și ar fi mai bine să renunțați pentru că e haos. A dat pumnul ăla mare. Haos. De exemplu. În spate, pe aici, cineva, un alta. E cineva aici? Șoimul. Hai să vedem șoimul dacă pe bune nimerește. Pe care să o mai iau eu? Pe în față, pe aici, eu așa presimt, că toată S-a lumea băgat se aici duce în în față? spate. Parcă s-auzi ceva, nu? Da, aia zic, să mă urmă, e una din astea pe aici, sigur trebuie să fie cineva. Hai să vedem totuși aici, a? S-a auzit, băi, cineva mai ia la mișto, mă. Deci voi mă luați la mișto pe mine, a? Până în spate pe aici a făcut cineva, ai auzit? Am auzit, Nu știu am dacă pe auzit. cameră s-a auzit. La asta merg aici. Mamă, din prima ce bucată i-a dat! Au! Prima ce bucată i-a dat! Bă, deci Dar când vezi dau, că nu e- când dau în cutii, cineva scoate un sunet. Deci când dau în cutii, cineva mă trolează, mâncați așa. Ei, să vedeți? Aoleu, vino încoa, vino încoa. Nu, tot asta de aici îmi face mie cu ochiul. Unde erai tu să dai peste ea? Asta de aici din față? Ia te bucate ce dau la asta. Bă, unde sunteți? Că am venit din nervi. Bă, mă nervează când e așa. Băi, cineva țipă de aici din spate, mă, frate. Ce înseamnă acum cineva pe aici? Semn? N-am auzit? Am auzit că a țipat cineva. ți-am văzut în cutie. Încărcăm. E departe de mine. Băi, ai 10 secunde, 3 secunde să-și apară dacă e cineva aici. 1, 2, 3. Nu-i nimeni, nu pot să cred. Bă, dar ce fel face? Scoate sunetul exact când dai pe ăsta. Da, păi nu pot să-mi dau seama când faci așa. Unde sunt, mă, ăștia, că nu mai pot din nervi. Epica, ready to shine. Trei, 2, 1. Băi, care faci aici cum eu? Șmechereală din asta. Seama de strategia asta și am făcut liniște. A tu și cineva acolo. Bă, nu știu, mă trolează rău ăștia. Dar, până una alta. 3 secunde. 3, 2, 1, mai bine și afară sau vine ciocanul puternic. N-a mai mers, nu Da, contează. Băleu, bă! Cine mă aici? Doamne, tu ești, mă? Nu mă trolai, mă? Nu mă trolai în continuu, mă? Tu erai. Bă, nu-i dat, te-am Tu mă trolai, mă? Asta mă trola în continuu, mă? Bă, dar mai... Ia uite ăla unde e, mă. Mai puteam să respir. Bă, am murit din nervi, nu mai puteam. Tu și fii atent. Tactică și schemă. Bă, se vede pe cameră strasătă. Alin, fraierul, când ai făcut o schemă acolo, că îi dai acum 3 de ani și el te-a trolat, a țipat, a făcut ceva. Și eu mi-am dat seama că nu o să dai cu pumnul doar ca să auzi din ce direcție Da, am vine. făcut așa. Și atunci eu n-am mai țipat, și a țipat numai Alin, s-a dat de gol singur. Păi aia zic. Ba, bă, că de obicei țipam eu o dată și tot a doua oară. Ce m-au făcut fraierii? Băi,